Tara, te rog, răspunde. Dar ce vrei? Haideți să ne jucăm MM2. Nu, așa apropo, trebuie să-mi spun ceva. Nu mai vreau să fim prieteni. Așa că nu mai am nevoie de tine. Nu-mi vine să cred că m-a lăsat balta. O să-mi caut alți prieteni. ABC să fim prieteni. ABC, vrei să îți dau și Robux? Da. Poftim. Mulțumesc. O să-mi schimb acum avatarul. Ai dori să te adaug în grupul meu? Sigur. Partea 2.